În cei mai scurtă noapte din an, când cerul și pământul se unesc într-un întreg, vântul se face vestitorul, dar apa purifică. Sânzăienile plutesc în aer, tămăduind bolile trupești, dar mai cu seamă, peșelea sufletești. Mare păcat spate abate peste omul care screde atotputernicul, dar și mai mare peste șala lacul. Mare ispravă s-a mai întâmplat în 1810 cu Ștefan, un băiet sărac, care trebuie să se însoare cu fiica boierului. Numai când răznita el să intre în nistru și pentru asta a fost a el trimis de sânzăieni în viitor, cu ajutorul inelului de foc. Не greu să ne imaginezi ce simți. Fiind departe de casă, printre străini, de unul singur, și încă și înainte de nuntă ți-ai lăsat acolo nereasă. Eu nu tare mă dădeam în vânt după însorătoare. Da, mama, hai Ștefanel, însoarci, copiii de vârsta ta de-am au casă, masă, copii. Izbutiva Ștefan să întoarcă înapoi. Cine îl va ajuta și va rămâne în urma lui. Rămâne numai să vedem. De lampa și mai aproape. Toți. Au și strălușesc. Doamne Dumnezeu. Hai, vină după mine. Și este o groapă aici. Auzi, și îndet la javră și de câini. Nu te mai temi că încă de neața am dat o bucată mă de cotrezit și a murit. Și cu tine. Pâine și etui. Am stat. Lăsă lupa-i trână copul ăsta. Una din slujile boierului o zis că pe ulșor era pomul vieță, fix așa ca ăsta de la tine. Așa că atunci ne-am amintit de năzbâtie, că asta s-a întâmplat cu o săptămână înainte de a veni pe lumea asta voastră. Și cu ce s-a terminat atât? Tâlharii au fost spânzurați. Boierul i-a chinuit vreo 3 zile până la moarte. O vrut să afle unde e aurul. Dar aia tâlhare nu a scos o vorbă. Imposibil. Pe-n capul meu treceau gânduri negre. Dacă stau să mă gândesc, dacă găsim aurul, nu trebuie să mă însor cu șica boierului. Înțelegi că există probabilitatea că noi căutăm unul și același ulcior, cu imprimeu din secolul XIX. Pentru că expertiza care a făcut-o tata a arătat că monedele care el le-a găsit au stat în pământ aproape 200 de ani. Coincidență? Nu cred. E ca uite. Aici pe hartă e însemnat locul unde tata a găsit primele 3 monede. Ele amâiesc în muzeul din Soroca, Muzeul de Istorie și Etnografie. Astea cu verde sunt locurile unde eu am săpat și n-am găsit nică. Dar cu roșu locurile care trebuie să examinate încă. E timpul ca la conducerea Sorocii să vină un adevărat gospodar. Sunt sigur că după alegeri vom veni în fața sorocenilor cu capul sus și cu noi proiecte pentru viitor. Votați-mă pe mine, cu mine va fi mai bine. Женя, ea spune așa ca între prieteni. Și îți place ție în spotul ăsta electoral? Păi chiar nu-mi place nici.
Îmi vine să bocesc când mă uit. Corect, Женя. Lumea vrea emoții, lacrimi, vrea probleme rezolvate. De 3 săptămâni, te rog, găsește, băi, o familie pe care să ne facem că o ajutăm. Dar v-am propus, domn primar, o mamă cu 5 copii, vădvă, săracă, o familie de invalizi, care vai de capul lor. Băi, Женя, băi, cazurile astea a tale mă costă cât 3 campanii. Eu vreau o poveste, băi, o poveste la care te uiți și te face să râzi, dar și să plângi, Женя. E timpul ca la conducerea Hai cu mine. Hai să-ți arăt cum lucrează cuptorul cu microunde. că după alegeri, Deschizi cuptorul cu microunde, pui farfuria, închizi și îi dai start. Și gata. Și mama avea cuptori, dar era mai mare. De care este? Fii atent. Aici e telefon fix. Cu dânsul faci legătură cu oamenii pe care vrei să-i auzi. Ține minte 3 cifre. 1, 1, 2. Și apeși butonul verde ca să faci legătură. Așa, cu numărul ăsta de telefon poți suni la ambulanță dacă ți-e rău. La pompieri, asta dacă, Doamne ferește, ceva arde. Sau la salvatorii, te ajută în orice situație. Înțeles? Da. 112, nu-i greu. Da. Și aici e numărul meu de telefon. De pe telefonul fix, pe telefonul meu mobil mă poți suna oricând ai nevoie de mine și eu nu sunt lângă tine. Dar tu rămâi acasă cu mama. Și vreau să nu o deranjezi că are și e treburile ei. Lizuca, dar fă că uite tu, măcar sapa, o poate ține în mână. Domn primar, cu tot respectul, dar chiar credeți că la Buciumaru sunt oameni reali acolo, a? Vă rog frumos, precis că au plătit niște actori. Și apoi care e problema, Ira? Hai și-o plătim și noi. Dar inventați, băi, ceva care să nu înșie rușine. Haideți să filmăm într-un spital. Un pacient are nevoie de ornic și domn primar, el dă. Женя. Rău că nu-ți o donație și neva jumătate de creier, Женя. Voi m-ați făcut bolnav de cap? Ori eu n-am înțeles. Da. Dar și faci? La volan, prin oraș. O leacă de treabă. Mai ai ceva întrebări? Ștefanel, tu știi cât costă să suni de pe fix pe mobil? Dacă tare îți trebuie să suni cuiva, îți dau eu mobilul meu ca minute naționale. Dar păi am vrut să o sun pe Liza. Da și ți-i dor? Lasă-o, nu o suna, că tare nu-i place când o suni, când lucrează. Tu o să și de ochi și hărnic hoțești. Mai că nu mă pot ține pe tine. Așa e viața, așa-s bătrânețele. Ei, hai, eu am 48 de ani, ți-o ți-e bătrână. E, dar eu seamă cu mama. Da? Că mama, la bucata asta de pământ, a făcut și într-o suflare.
Harnic, femeie. Știi, dar eu cam am obosit. Ia hai și o mânca o leacă. N-ar strica chiar. Dai, termine ca asta. Doamne, mă iartă, dar ce caută poliția la noi la poartă? Bună ziua, Olea! Ah, bună. Avem nevoie de Ștefan Creangă. Ștefan Creangă? Dar pe el e Ștefan Creangă. Da. Dar și s-a întâmplat ceva? I-am găsit familia. Trebuie să-l ducem la rude. Doamne, ce bucurie, ați găsit familia. Lucrăm, Olea, lucrăm. Da. De ce se întâmplă? Eu Domnișoară, n-avem când da explicații. Flăcău, hai că te așteaptă mama. Da, și mama e aici. Da. Eu merg cu el, vreau să văd dacă Nu avem locuri în mașină. Eu merg de urma ta. Lizuca, du-te de urma lui. Ce mă împini? Ștefanel, puiul mami. Asta nu-i mama mea. Ștefan, cum poți să spui așa? Și nici tata meu. Fecișcana asta habar n-am și ni. Ștefanel, puiul mami. Eu prima dată Poate te tu văd. să ne uiți pe noi, Ștefanel. Cum? Și prima dată te văd, Matale. Ei, oameni buni, e ca așa, poate să plece de acasă. Să nu știu unde să ajungă. 3 săptămâni au căutat, 3 săptămâni, era la 20 de kilometri. Și o săptămână asta m-a părut. Cum? Da, Ștefanel, așa e. Știți, la noi Ștefanel s-a născut cam bolnăjor, mititelul și noi oameni săraci, noi n-am avut bani de unde să-l lecuim. Dar iată, domnul Vasile Roman, care se balotează la primărie, el nu numai că l-a găsit și l-a dus acasă pe Ștefanel la nostru, Care-o vostru? dar și-a achitat tot tratamentul care trebuie la o clinică în România. Avem și documente, arată. Domn primar, deci nu știu cum să vă mulțumesc dumneavoastră. Știți, nu-i mai mare scârbă pentru o mamă și să-și vadă băietul bolnav. Da, arată. Iată, vreau să vă arăt aici toate documentele Tot. și aici sunt o grămadă. Numai prin spitale l-am ținut. Într-adevăr, oameni buni, într-adevăr, povestea acestei familii nu ne poate lăsa indiferenți. Ștefan suferă de amnezie. Uită cine e și unde se află. Iar astfel de oameni întotdeauna sunt în zona de risc. De aceea, noi, când am aflat despre problema aceasta, am aflat că Ștefan se află după un accident de mașină și este internat în spital. Noi imediat am acționat. Minunile se întâmplă. Oameni buni, minunile se întâmplă. Mai ales în campania electorală. Domn primar, vă mulțumim frumos, domn primar. Ștefanel, nu rupe inima, Ștefanel. Asta nu-i mama mea. Oameni buni, împreună vom învinge. Liza, asta nu-i familia mea, eu prima dată îi văd. Uitați, vedeți, așa era și de mititel. Se duce de acasă și... Ștefan, boala ta se explică și comportamentul tău tot. Lasă Liza. totul să fie bine. Să fie bine, Ștefanel, amu ești acasă cu mama și cu tata. Care mamă? Mă bucur că te-am cunoscut. Liza. Ștefanel. Liza, tu nu înțelegi că eu nu-ți vreau rău. Săracul copil era căutat de măsa și de tațul. Am înțeles, domn primar, am înțeles. De te duc eu până acasă. Nu, mulțumesc, să cu mașină. Liza,
și încăpățânat. Ei, noroc, domnul stagiar. Poți vorbi? Noroc. Mașina mea întreagă? Ei, cum întreagă? Eu sărit oglinzile, dar e stat ok. Auzi, nu-i de râs. Nu glumi așa. Da, nu-i de râs, pentru că la noi Qatar e apocalipsă. Ăștia de la primărie i-au găsit familia lui Ștefan și-au făcut din asta așa un tantam. Super. Ei, super, dar eu simt că e ceva la mijloc, înțelegi? Da, eu iau la mână tot pachetul de documente, dar Păi, și cum explică dispariția lui de acasă? prin amnezie, cel puțin așa scrie pe documente. Cu dereglări mentale, el trebuie să stai permanent sub supraveghere. Da, eu te înțeleg, dar eu înțelegi că simt că ceva nu e așa cum trebuie. Alo? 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 Da, ulciorul lui tata Mihai. Tare frumos păstări s-au făcut. Dacă a fost ploaie, e una ca una și toate pline. Ei, las păstările. Uite, Mișa e frumos. E ca ăsta ginerii. Oh, E frumos. Dar el e la Chișinău, dar noi suntem la Soroca. e și drumul l-a făcut de. Bună ziua, Liza! Bună ziua, tam. Și are ceva pe suflet. Unul s-a dus în Germania, celălalt l-a luat la poliție, iar au rămas singur. Așa. Într-un car încărcat, a rămas cu... Sveta, îmi terminat vorba. Tata ăsta lui tare îmi pare cunoscut. Încă acasă, când l-am văzut, am înțeles că undeva l-am mai întâlnit. Fiecare om seamănă cu cineva a mamei. Poate. O folești cu păstările astea tăile. De mă apucă noaptea aici. Taritii mei rupt lucrând azi. Hârnați în grădină, nu crește. Ai zis-o. Hârnați. Hârnați, gândești. Ești lucrează ștași. La iarna îți prinde ghine. De la creangă încoace s-a scăpat construcția noastră. Trecem, îi dăm viitorul. Noi la Soroca să fim tot bine. Domnul primar, nu-i. Și, în general, orele de primire s-au terminat. Alo! Este în interesul dumneavoastră să întoarceți pe Ștefan înapoi. De altfel, despre colaborarea dumneavoastră cu actorii teatrului o să afle tot orașul. Eu nu înțeleg despre ce vorbești, Lizăcica. O venit poliția, oamenii cu acte în regulă. Poți să te duci să verifici. Eu-s basma curată, Lizăcica. Nu cred că v-a mai rămas vreun loc curat pe basmaua dumneavoastră, domnule candidat. V-a căzut în noroi acum vreo 12 ani și de atunci n-ați mai spălat-o. Vrei o bucățică? Bună ziua! Am nevoie de Ștefan. Care Ștefan? Aici nu trăiești niciun Ștefan. Cum nu? 2 ore în urmă am fost aici cu primarul cu filmările. Ah, fată asta, tu ești așa cu filmările. E ca vină și vezi ce ne-ați făcut în casă. Ne-ați zvârlit coropi de la pizza, v-am dat în chirie normal apartamentul pe 3 ceasuri și ne l-ați făcut în Doamne mă iartă. Mie și ea să ne pe ochi. Vină și vezi. O fufă de la primărie, vine și mi-a dat 1000 de lei, vă dau apartamentul în chirie. Înțelegi? Pentru niște filmări ați zis că vin 3 oameni, au venit 12. Așa se face. Și te uiți la mine. Așa se face. N-am nicio treabă cu asta. Hai, frumos, ne simțim. Alo? Dar ce faci? Tu unde ești? După ce s-au dus toți oamenii cu cărăniți negri pe umăr și primarul, nouă mea familie m-a întrebat la ce teatru sunt actor. Liza, și ăsta actor, și ăsta teatru. Teatrul ăsta e locul în care niște oameni care se numesc actori se prefac să altcineva, dar ceilalți de prin prejur tot se uită. Tu unde ești, spune-mi, te rog? Eu sunt lângă un magazin cu multe cărăniți afară. Stai că este un om, el trebuie să știe. Alo, bună ziua! Noi suntem lângă magazinul de construcție, mai la deal de Parc Central. În stație suntem. Imediat, în 10 minute am să fiu. Nu te grăbi, o să ajungi atunci când trebuie. Mulțumim, boieri, mulțumim.
De ce oamenii trebuie să piardă ca să înțeleagă că au avut ceva de pierdut? Oare nu pot prețui tot ceea ce au fără a suferi și fără a-i face pe alții să sufere? Oamenii ar trebui să se lase duși de val în loc să vrea să controleze totul. Acum, cel mai important e ca noi să nu ne pierdem controlul, că s-ar putea întâmpla inevitabilul și apoi nimic nu ne va mai salva. Nici pe noi, nici pe oameni. Doamne, la mine să oprească inima într-o zi din cauza ta. Te-ai speriat că am să mă duc și n-a să aibă și ni prășă în grădină? Dar cum? În sfârșit, mama mea și-a găsit ajutor și a să mă les în pași. Întrebarea e câte parale dă? E greșit adresa. Mama mea n-are mare averi. Cum n-are? Dar tu. Hai. Charles Baudelaire a declarat: doar istoria nu are sfârșit. Hai Bordei! Hei, Bordeiaș, Bordei, măi! Mult îndrăgitul, binecunoscutul, mult așteptatul artist! Ia te uită, cu Ștefan. Niciodată cu mine n-ai să mă auzi cântând. Dragi soroceni, bine v-am găsit! Domnul Vasilii Roman, cel mai tare primar! Mă, da, ești gospodar sau coadă de câini? Cine-i un vestit în sat? Ăsta-i domn Vasilii! În soroca mea dragă și scumpă, unde mă simt ca acasă. Îi spoala iadului pământ, oameni buni! Foaie verde de marar, ăsta-i cel mai bun primar! Așa-i, și puti duc spustii! Și o să știi ursitul unde pașii-și poartă. Noaptea de sânziene arde în facle focul. Voi citi în flăcări unde-mi e norocul. Noaptea de sânziene în lumina lunii. Cine-mi ursitul astăzi o să-mi spună. Am să arunc peste poartă și o să știu ursitul unde pașii-și poartă. Noaptea de sânziene arde în facle focul. Voi citi în flăcări